lume și suntem în parcul pentru șoricei. După cum puteți vedea... După cum puteți... Da, mă, da. După cum puteți vedea, eu și cu... Parcul de șoricei! Da, mă. Ui, ce-mi place acest parc! Da, mă, deci da, după cum puteți vedea, eu și cu Eric ne dăm de... Să zicem, un sfert de oră, ne dăm în chestia asta în continuu. Și vă spunem și de ce. Ne ducem foarte sus și ne dăm peste cap la un moment dat. Uitați! Ui! Adi. Da? Nu, stai, așteaptă-mă. Nu. Oho, am buguit. Sebi. Uite, s-a buguit. Dai. Hai. Deci până nu rupem lanțul, nu ne lăsăm. Eu cred că s-a rupt lemnul. Da. Bă, facem un videoclip. Păi acum asta fac. Serios. Minți. Nu mint. Minte, Adi. Nu mint, mă. Știam, de fapt știam că faci. Deci da, până mai puțin și rupem tot. Uitați cum ne aruncă. Opa. Stai, de când ne dăm pe leagănul ăsta? De 9 minute. De 14 minute ne dăm, bă. De la 2 ne dăm și acum 24 minute. 2 ore. Aolo, nu! Uite, pică pe mine. Stai, eu acum trambulină. Nu vreau să fiu vampir. Eu vreau. Că sunt răi ăștia. Păi nu vreau vampir. Eu vreau What the ce? Ne mai dăm în ăsta? vampir. Ce vampir? Bă! L-am întors pe dos. Selo. Ce? Hai. Dacă vrei la oră. Stai. Nu. Stai că Dacă rău să țin asta. Da. Hai că ne place și ăsta. Hai să ne plăm. Dar ne place și... Ți-am zis că până nu rup lanțul nu mă las. Vin aici. Ați văzut, oameni buni. Trebuie să scap de aici. Trebuie să scap cumva, ajutor. Tu m-am pus bine? Da. Sau rău? Bine. Deja. Adică rău. Opa. Eu mă duc pe chestia asta maronie. Eu sunt pe aia bleu. Acum sunt și eu pe aia. Sunt pe aia albastră. Sunt pe aia albastră. Acum sunt pe aia maro. Hai pe mașinuțe. Nu mai vreau la mașină. Să arătăm youtubiștilor ce par de distracție e asta. Apropo, eu trebuie să notez mapa asta de ok. Eu am notat-o. Deci mașinuța roz e a mea, ce se întâmplă? Stai un pic să mi notez. Hei! Au reparat leagănul! Au reparat leagănul. 00774. Au reparat leagănul. Bă, Apropo, dacă vă uitați la videoclipul ăsta și vreți să știți mapa asta, de fapt, nu cred că vreți să știți, trebuie să știți, obligatoriu, mă zic. Deci, o am eu la clip. Deci a reparat leagănul, vezi? da, hai. Dăm Canon. N-am. Nu ești admin. Nu. De ce? Oh, da. Dai. Oh my god. Ce? O vezi tu? O vezi și tu pe tanti asta? Hă? Adi! Vino aici! Știu. LOL! LOL! Hai, Doamne! Oh, da, mi-a plăcut mapa aia. Ți-a plăcut? Deci, da, lume, cam atât a fost și cu episodul de azi. Da? Deci, stați, nu, pun puțin pauză. Deci se pare că nu închidem videoclipul pentru că am filmat de-abia 4 minute și mai trebuie. Băi, asta s-a transformat în trambuline!
Alo. Uite, am rămas pe ea. Uite-te la mine, rămân pe ea, rămân. Așteaptă-mă! Rămân pe... Am rămas pe ea. Hopa, hopa, rămân pe ea. Eu nu rămân! Eu am rămas pe ea la limită, nu! Oh, nu! Aha! Aha, da, nu! Rămân pe ea! Eu mai rămân! Și eu, uite! Și mai pot rămâne! Nu, se duce, am picat pe ea! Ce șmecherie! Adi, Eu, eu trebuie să plec. Închide video, ok? nu închid! Bă! Ai plecat? Deci da, la revedere, lume! La revedere, lume, toată lumea. Nu uitați, like, share, subscribe, că am făcut apoi și cu episodul de astăzi. La revedere! Ne mai vedem! Da, la revedere! Azi în papu! Da, mă, da. Da, hai, pa!